1 și bine v-am găsit la primul videoclip de pe acest canal. Am mai avut un canal și da, mi-am schimbat contul din greșeală și acum nu mai știu parola la cont, deci da. Contul era Alex Gamerul și vreau să postez un video până am văzut că mai bine să nu fac un cont și am pus un nume mai haios. Stați un pic. Aici. Patron gel. Aici am asta. Dar nu să fie deloc, să fie nume. Așa. Și vechiul meu canal. Alex Gamerul. Cred că s-a șters, cred. Dați. Vedeți? Bun, mă, asta am mai făcut? Mai făcut cumva videouri? 5 abonați, bă. Așa. Păi eu sunt nou pe YouTube, dacă aș vrea să strângem ca un abonat. Început. Eu am fost gel și s-a oprit.